Bun, să revenim la ce se întâmplă pe la Direcția pentru Cultură. Planuri exacte pentru deschiderea către public, către presă. Ai reușit să schițezi, știu, un fel de agendă? Da, agenda ar fi poate mult spus, pentru că practic asta ar fi a treia zi. Dar am discutat și cu colegii care sunt deja în direcție, să organizăm undeva după luna aprilie, să începem să organizăm tot mai multe campanii de informare. Vrem să mergem noi către comunități, nu o să așteptăm ca, de exemplu, locuitorii din Blăjel, dau un exemplu, la întâmplare, să vină spre noi, ci mergem noi la ei, le explicăm ce este bine, ce este greu, ce este greșit, ce se poate face, ce nu se poate face. Dacă o comunitate are un monument pe care dorește să-l revitalizeze, dar o revitalizare trebuie înțeleasă nu doar printr-o renovare, printr-o restaurare în cel mai bun caz, ci ca o integrare într-un circuit, într-un complex întreg prin care practic acel monument să retrăiască, să devină un centru, un axis mondial acelei localități. Se adauge o valoare, de fapt. Exact. Sunt exemple foarte interesante în județul nostru care cred că pot fi duse către celelalte localități și până la urmă asta este interesul, nu noi vom fi vioara întâi, dar noi acolo unde știm că putem ajuta și achesa, o vom și face. Pentru că și în zona rurală sunt convins și știu că multe case, pur și simplu case civile, case de locuit, au fost distruse prin intervenții, reparații făcute așa aiurea, după cum i-a tăiat capul, și nu au știut să-și păstreze specificul și să-i crească valoarea, știu, culturală și arhitecturală a unei locuințe vechi de pe la 1700 sau 1800. Știi foarte bine că sunt multe. Mediul rural problema este un pic mai complicată, pentru că într-adevăr ai o casă veche, o casă de secol 17, 18 de obicei. Evident că orice cetățean, orice locuitor dorește să poate să-și facă o casă nouă, care e mai confortabilă, baia este așezată mai în zona apropiată, este altfel organizată, dar ei trebuie să înțeleagă că totuși o menținere a acelei clădiri, o renovare a clădirii vechi, o reorganizare a ei așa cum era gândită, practic aduce mult mai multă valoare și aduce mult mai multă valoare atât localității cât și casei în sine. Este foarte complicat și într-adevăr costurile sunt un pic mai mari, dar ușor cred că vom ajunge și cred că ar fi bine de data asta ca Ministerul, ca cei din București să gândească astfel de programe care să meargă spre astfel de integrare unor clădiri și unor spații și în mediul rural. Orașele de bine de rău se descurcă și singure, nu neapărat, sau știu ele de ce au nevoie cerând la București de finanțare sau anumit ajutor, pe când în mediul rural trebuie o intervenție nu neapărat directă a statului, dar susținută, prin care să arate că noi, cei care suntem obligați să facem acest lucru, suntem tot timpul lângă și putem ajuta. Și am ajuns la partea care ne doare și pe care o auzim cel mai des. E cel mai des invocată, lipsa banilor. Cum ai găsit Direcția pentru Cultură? Ce buget a primit? Direcția pentru Cultură nu are nevoie de bani foarte mulți, pentru că, până la urmă, Direcția de Cultură nu are clădiri, nu are terenul, are nevoie doar de bugetul ca oamenii să-și primească salariile mici, cei drept, dar asta este, din păcate, plata statului român. Trăiesc cu speranța că în curând aceste salarii vor crește, pentru că oamenii aceia chiar muncesc și este păcat ca munca lor să nu fie valorificată și răsplătită. Dar în rest sunt o serie de sume pe care ușor le vom integra și le vom propune spre cheltuire prin proiecte comunităților. Citeam pe blogul tău ieri despre faptul că ai scris la sfârșit: sunt un simplu liberal acum. Da. Poți să ne dezvolți un pic lucrul ăsta? Ai renunțat la... Legea te obligă a nu avea nicio funcție, a nu avea niciun statut într-un partid politic și atunci poți să rămâi simplu membru, lucru care l-am și făcut. Pentru moment este doar înclinația ta. Noi am și comentat ieri puțin la Revista Presei când am arătat titlurile din publicațiile de print sau online și în monitorul de Sibiu aveai o poză foarte simpatică din campania electorală, total atipică pentru...
fără absolut nicio problemă, că celelalte poze sunt clasice, toți au poze, fie de studio, fie la conferințe, la speech-uri, la așa mai departe. Voi erați într-o echipă, la lipit afișe în campanie electorală. Erai chiar susținut de colegii tăi? Da, păi asta și fost ideea, faptul că colegii m-au susținut și tot ne-am ajuns și de acolo s-a gândit cel care a postat fotografia că merge și merită. A fost o glumă pe care, mă rog, am gustat-o și mi se pare chiar simpatic. Da, a fost foarte simpatică. La Direcția pentru Cultură sunteți de toți, parcă 12 oameni, da, cu director și cu șofer cu tot. Este cea mai... fără șofer. Fără șofer. El este pe lângă, al 13-lea. E plătit pe drepturi de autor, nu? Este cea mai mare direcție din țară. Cea mai mare? Da. Wow. Sunt de cultură. Aha. Deci din toate direcțiile din țară și este cea mai numeroasă. datorită faptului că Sibiul a fost capitală culturală, că altfel Pentru că Sibiu este, din punct de vedere cultural, practic capitala nedeclarată a țării în orice moment. Și astăzi, și mâine, și cred că peste 5 ani. Pentru că Sibiu și-a definit cel mai bine, sau poate că a început să-și definească ce înseamnă din punct de vedere cultural atât orașul cât și întregul județ. Pentru că eu chiar cred că mai sunt nevoie câțiva oameni care să lucreze, pentru că este foarte greu, totuși, patrimoniul județului este unul foarte mare, nu ne putem compara cu județe din Bărăgan, de exemplu, care nu putem spune câte monumente au adunate la un loc cât nu are Biertanu. Dar totuși județul Sibiu trebuie să fie luat foarte serios, pentru că iată a dovedit în ultimii ani că trăiește din cultură și că își dezvoltă o identitate din cultură, iar acest lucru trebuie făcut cu foarte multă rigoare și cu foarte multă seriozitate. Și trebuie lucrat și inclusiv la mentalitatea oamenilor. Mă gândesc că la cei de la țară, despre care spuneai și tu mai înainte, trebuie învățați să-și renoveze casele vechi, în special într-un anumit spirit. Pentru că mă gândesc la francezi. Urmăream la un moment dat niște reviste de specialitate franțuzești și vedeam acolo cum păstrează ei o ușă de secol 15, o recondiționează, o pune în interior între living și bucătărie, clanțe, totul se... Exemplul francez este foarte bun pentru România, exemplul polonez, de exemplu, pentru că totuși este o țară asemănătoare nouă, la fel este interesant și merită abordat. Deci avem exemple destule prin care să ne dăm seama că se poate face, că dacă se dorește, cu siguranță găsim dialog și interes între cetățeni pentru ceea ce înseamnă patrimoniu cultural și identitate culturală, și doar ceea ce ne rămâne să depunem acest efort de a-i face să rezoneze la această idee și apoi să facă și ei un pas în plus. Ajutați, dau un exemplu banal, când s-a făcut izolarea termică la blocuri, când statul a spus parțial ajutăm și noi, atunci și cetățenii au spus da, sunt de acord să investesc și eu în această lucrare. Sunt convins că dacă se găsesc astfel de programe, repet, din păcate trebuie doar să vină din nivel național. Da, există un inventar complet al locuințelor civile, de pildă, pentru că celelalte... Există un inventar al monumentelor. Există un inventar al ceea ce se propune a deveni monument. Poate că există și un început, sau există și o bază de date, dar nu completă, a tuturor clădirilor care au o anumită vârstă. Pentru că, până la urmă, aici trebuie să ne gândim, sau care, din punct de vedere artistic sau cultural, reprezintă ceva. Ar fi bine, ușor, asta este chiar un aspect, chiar ne gândim foarte serios, să facem, nu este publică, evident, dar să o facem și mai publică, adică să o facem și mai ușor de accesat de către oricine, să vadă lista de monumente, să vadă starea în care se află un monument și așa mai departe. Mulțumim foarte mult pentru că te-ai trezit împreună cu noi. Mult succes în noul tău drum. Candidezi dacă se scoate postul? Nu știu, să văd. Da? Dacă candidez, m-am gândit la alte funcții. Mai vorbim despre asta. Pentru funcția de director la cultură. În principiu, de fapt, e proiect de management. În principiu, da, dar, mă rog, să vedem ce mai urmează. Mulțumim încă o dată, mult succes!